Mințiți așa de mult? Ce mințiți așa de mult? Spuneți. Cum te cheamă, mă, pe tine? Ce mințiți așa de mult? Cum te cheamă, mă, pe tine? Când ați fost sluga lui Ion Coman și Coman al lui Postelnicu, milițianul, nu? Mă, e scursură comunistă! Mă, scursură comunistă! Dar când ai fost condamnat 3 ani pentru că ai distrus Craiova, când ai distrus Craiova, cum a fost, mă, comunistule, zi, mă, e slugă comunistă ce ești, mă, ești o slugă, bă, ești o slugă, bă, o lichea, ești o lichea, nu ești altceva, slugă ai fost, fosilă comunistă, cum a cui, mă, al lui Postelnicu, mă, al lui Postelnicu, mă, dar când îl pupai în cur, cum a fost, mă, pe Postelnicu, mă, o slugă comunistă, măi, jigodiilor, fosilelor, fosilelor, sunteți fosile comuniste, sunteți fosile comuniste, jigodii comuniste, da, mă, da, jigodii comuniste, da, mă, da, voi, mă, sunteți sluși, ia mâna de pe mine, băi, comunistule, cum ai distrus tu Craiova, mă? A? Slugă, dar când ai luat bani, cum a fost, mă, dar când ai luat bani, a? Când ai luat bani, a? Ce bani am luat, mă? E unde ai tu, mă, atâta bogăție, mă? Cum ai făcut tu, mă? A? Cum ai făcut tu, mă? Acea bogăție, băi, slugă, a? Cum ai făcut, mă, jigodilor, mă? Fosilelor, mă! Tu care ai distrus Craiova, o să distrugi și Bucureștiul, mă! Fosilă comunistă! Slugă comunistă! Sifonarul securității ai fost, băi! Ai dat în primire, băi! Mitică Dragomir la pușcărie! CCR-ul te-a scăpat, bă, de pușcărie, băi! Hoțule! Pușcăriașul de Mitică Dragomir, e al dracu de pușcăriaș. Ai prins, mă, că m-a lovit? Mitică Dragomir a dat cu picior. Ia uitați-l, ai și pe altul să... Stai puțin. Ce naiba faceți, mă, voi? Ce faci, mă, tu în acea primărie, mă? Nu mai sunt la primărie. De ce? Domnule senator, nu poți, la primărie, da, nu poți să faci legea, stai, da. Nu poți să faci legea pentru confiscarea averilor extinse să poată fi votată. Nu există. Cum poți să... Cine există. Marți ar fi trebuit să o pună la vot. Cine-i președintele Senatului? Cine-i președintele Camerei? Îți zic eu, președintele Camerei este un mare fals revoluționar, Ciolacu. Știi că ai dreptul să spui nu. Ciolacul, știi, nu? Ai dreptul să spui nu. Ciolacul, știi, nu? Ciolacu este. Deci ăsta nu vrea. Nu-i așa? Știu. Baftă în continuare și succes. Eu am depus 3 legi de când sunt senator. Și? Obligativitatea uniformelor școlare a trecut de Senat, s-a oprit la Cameră. Indemnizația pentru bunici, ca bunicii care stau acasă până la 2 ani să-și crească și să primească stimulare de inserție, și interzicerea păcănelilor la parterul blocurilor. Indemnizația de bunici și uniformele au trecut de Senat, s-au oprit la Cameră, iar interzicerea păcănelilor la parterul blocurilor de locuit nici măcar n-a fost luată în discuție. Bani, sunt prea mulți bani își pagă. Baftă, hai! Mulțumesc mult, te salut! Ceau! Deci ați ascultat, ați observat reacția, Mitică Dragomir m-a lovit pentru că nu acceptă un adevăr. L-am întrebat de ce a distrus Craiova, pentru că el a fost condamnat 3 ani, dar în schimb CCR l-a salvat pentru că acea infracțiune a fost scoasă din codul penal. Deci ăsta este Dragomir. Te-ai și lovit? Da.